A sosit ora să ne ridicăm din genunchi. Prea mult ne-am cerșit dreptul la grai, istorie, viitor, libertate. Și dacă Dumnezeu nu ne face dreptate, să ne facem noi singuri. În aceste clipe, în aceste zile, se va hotărî destinul poporului moldovenesc. O mână sus cei care își iubesc țara, o mână sus cei din raioane și din capital, o mână sus cei care ne ascultă de afară. Vreau să văd Moldova sus, vreau să văd cum zboară. O mână sus cei care își iubesc țara, o mână sus cei din raioane și din capital, o mână sus cei care ne ascultă de afară. Vreau să văd Moldova sus, vreau să văd cum zboară. Venim din țara în care se pare că nu e ușor.